origine belgiană, francez, Eric Emmanuel Schmidt, membru al Academiei Goncourt, cel care, pe lângă faptul că este un scriitor de ficțiune de primă mână, este și un mare dramaturg, jucat în toată lumea. Piesele tale sunt traduse și puse în scenă în peste 60 de țări. Romanul lui Eric Emmanuel Schmidt din ultimul timp a apărut la sfârșitul anului 2016 în Franța. Se numește Omul care vedea dincolo de chipuri și a fost tradus în limba română de Liliana Samuelson. Dacă în Noapte de foc Eric Emmanuel Schmidt ne dezvăluie momentul dramatic din deșert în care a început să creadă, în acest roman avem de-a face cu o radiografie a, dacă vreți, originii violenței și mai ales a violenței create de diferitele religii. Invitații mei de astăzi sunt binecunoscuta jurnalistă culturală Ana Maria Caia și alături de domnia sa se află scriitorul Marius Constantinescu, deja volumul de memorie al domniei sale Ruzii este un bestseller și care vă e de asemenea binecunoscut dacă nu din emisiunile culturale exemplare pe care le face la televiziunea română, din interviurile pe care le ia de fiecare dată la festivalul Enescu, care apar întâi la televiziune și apoi se concretizează în volume. Permiteți-mi ca pentru început să-i dau cuvântul Anei Maria Caia. Mulțumesc! Da, aș putea să spun.